Stimii domnule președinte, să trăiți. Raport. În câteva propoziții scurte. Numărate. Cum zice Phoebe, la clasa de literatură, crezi că Jane Eyre e o femeie sau un om și de fapt vezi că e un cyborg. Am ieșit. După ce am muncit toată ziua, și pot să spun toată viața, și m-am dus până la colțul străzii ca să-mi iau niște suc și posibil ceva. N-am găsit altceva ce să iau. Mi-am luat două sucuri. Era acolo un capi de grefe, care l-am luat. Era acolo giusto de limonadă, portocale, tropicana și ce mai era pe acolo. Și ce să zic? Oamenii ăștia nu sunt țărani. Asta, domnul președinte, e o iluzie. Aici nu sunt țărani în satul ăsta. Aici sunt numai niște crups, niște excroci. Omul care a făcut casa asta a murit spânzurat. Acolo a fost un bătrân care și el a făcut casă, la fel, a murit spânzurat. Chelaru, care a făcut casa aici la Rusalin, acolo era un chelaru. Apoi, în satul nostru, e deja demn de vizitat de către FBI, Mulder și Scully. De ce? Pentru că mor oameni tineri. Și deja am uitat la idei după ce a murit Viorica anul trecut și apoi a murit și ciobanul ăla penticostal. Și mor oameni de genul ăsta. Viorica a fost jandar, a fost armata la jandar. Mor oameni de bine și trăiesc excrocii și ăștia fac legea. Pe mine nu mă interesează, dar să facă la pușcărie legea. Între ei acolo. Put acolo în cur, nu să mă ia pe mine. Apoi trebuie să spun că ei îs cu securitatea PSD-ului, cu gruparea aia haotică. Au oameni și la spital, peste drum, te filează, vin pe tine și copiii vor sfârși mai rău ca părinții lor. Eu cred că pe copiii ăștia se omoare copiii lor, dacă îi vor mai avea. Dacă nu vor muri în droguri. Eu am văzut lucrurile astea. Le spun pentru că îmi pasă de sat și se pare că satul nu mai ai ce să spese de el, e varză, nici varză, nu mai e absolut nimic aici. Și intri, te duci, cetățean cinstit, faci tu un comerț și se bagă peste tine. Domnul președinte, se bagă copiii peste tine și așa, acești țărani, știi, care te iau la meciuri. Bă, trimiteți un milion de copii, mă. Trimiteți-vă bătrânii, trimiteți-vă pe voi că vă îngrop. Uite acum vă îngrop. Și ne dă nouă celor ce mergem spre somn iertare și pace de păcate noaptea asta. Deci, domnul președinte, eu văd că nu este niciun interes, Emanuel. Auzi? Auzi? No, deci, Sodoma, Gomora, Adma, Țeboim sau Țoar, poate. Ca să nu mai zic că pe lângă crime, pe lângă apoi acolo loc de droguri, nu patronul dă droguri, ci alții vin acolo și dau droguri. Apoi merg din spital acolo. Se face. Avem tot viitorul numai bun ca să ne ia de veselul înapoi, pentru că vom fi un popor non-guvernabil. Dacă nu vă pasă,